mielul în brațe, bătrânul a plecat din sat în zori pe drumul spre cetate. Să-și pună mâna toți pe capul lui din cei robiți de boli și de păcate. Se spală astfel de multele greșeli de a fi rănit văzduhul cu strâmba lor făptură. Și mielul, împovărat cu neputința lor, e scos în nopți la lupi, pe arătură. Acum el tremură în ger, pe drum, abia zvântat din sânul maicii sale. Senine și domoale. Pe frunte-i picurat un clipăt cenușiu, l-a ars o stea când s-a lovit în noapte cu jarul ei încet de maica lui și i-a deschis izvoarele cu lapte. Ochii sunt verzi și limpezi, încă neumbriți de niciun val de patime străine. Oameni tot vin și-și spală în capul lui mâinile groase, pline de rugine. Urechile-i sunt din ce în ce mai lungi, picioarele din traistă au ieșit urloaie. Și mielul, iată-l, țap ispășitor pe deal, în staur, răstignit în ploaie.